interesant. Cine este el? Cine este el? Sunt artistă. Am realizat, de când am început toată nebunia asta cu scrisul, de vremea scriu despre alți artiști, dar despre mine nimic. Pot să găsesc multe definiții despre artist. Pot să vorbesc ore în șir, dar niciodată despre mine. N-am curajul să scriu măcar 2 cuvinte. Mereu mă limitez la simple cuvinte aruncate pe o foaie de hârtie, o virtuală. Dar nu despre mine. În prima clipă, când am luat pixul în mână, am zis: de azi o să am a lume a mea. M-am numit artist. Scrisul este o artă. Arta de a crea lumi din aproape nimic. Oameni care scriem, suntem creatori. Nu știu dacă sunt subiectivă, obiectivă, dar noi, oamenii ăștia, ce ne numim artiști, avem posibilitatea de a trăi ce viață vrem. Noi putem să ne întoarcem în trecut, putem explora viitorul, sau putem pur și simplu să ne aruncăm frustrările pe o foaie, în fața unor oameni, iar ei să se regăsească în cuvintele noastre. Asemenea marilor scriitori, și eu am dat viață la mii de personaje. Da, puțin știu că îmi fructific talentul scriind povești, online, diferite calete. Am construit imperii, regate, am conturat mii de personaje, am trăit în mii de vieți. Mereu când am terminat o carte, o compunere, o poezie scrisă, m-am simțit, nu știu de ce, incompetent. Sunt conștientă când atunci când pun punctul final a unei lucrări, las o parte de mine. Rămășiți din sufletul meu, din sentimentul lui. Chiar și în articole pe care le postez. Și e foarte greu să mă credeți, să mă despart de ele. Arta de a scrie e o nebunie, e un uragan de sentimente. De multe ori plâng când scriu, când citesc, când ascult o melodie, când mă uit la o poză. Da, sunt ciudată. E o nebunie, un paradox, un univers paralel, o altă lume. Nu știu, dar e ceva special. Cu toții suntem artiști. Da. Fie că tu cânti, scrii, dansezi, fie că îți place matematica, biologia, orice. Fie că ești vânzătoare, șofer, un doctor, lucrezi la birou, speri pe jos în scări sau muncești în fabrică, indiferent ce ești. Orice faci, ești un artist, o artistă. Eu sunt în stare să trec orice cuvincios, legal sau moral, pentru mine. Important am vedea visul. Noi, oamenii, suntem artiști
pentru simplu faptul că visăm. În același timp suntem și artă, deoarece existăm. Tu, ca persoană, te-ai gândit vreodată ce minunat se vede frumusețea ta în ochii alte persoane? Da, tu. Ia gândește, ești o artă. Am ars cândva. Însă ca o pasăre Phoenix am renăscut din scorul. M-am resemnat, am luat pixul și foaia și am jurat că o să merg mai departe. Departe de realitate, departe de oameni, departe de tot, departe de dureri. Am fost asemenea unui regit. Mi-am ridicat propria cetate, clădită din lacrimi, indiferență, speranțe, vise. M-am hrănit cu vise, m-am mănâncat în speranțe. Am murit de mii de ori. Am plâns. Am vrut să renunț. Însă mereu am găsit puterea să rezist. Nu știu până când. Antiprimăvară, de Adrian Căunescu. Și dacă vine primăvara, atâta iarnă e în noi, că martie se poate duce cu toți cocorii înapoi. În noi e loc numai de iarnă. Vom îngheța sub ultim ger, orbecăind pe copci de viață, ca un strigher spre alt strigher. Și vin din patriile calde cocorii toamnei ce trecu, și cuibul ce-a făcut la strecii, și lângă mine nu ești. Ninsori, mai grave decât moartea, au fost și sunt și vor mai fi. La mine în suflet este vifor și vin nebuni să facă schi. Și ninge până la presele, ninsoarea mă intră în trupul tot. Un dans de oameni de zăpadă ce îmbrățișarea nu mai pot. La noi e loc numai de iarnă. Ia-ți înflorirea primăvară. Și toți cocorii migranți. Primăvară care ai fost. Nu veni, n-ai niciun rost. Poți să pleci, suntem reci. Iarna ni pe veci. Anul 1944. A doua zi, vineri, era o zi ploioasă. Dimineața, când Bruno se trezi, se uită pe fereastră și văzut că plouă. Ar fi renunțat, dar totuși era ultima zi când avea să se întâlnească cu prietenul său și vremea trecea. După ploaie, Bruno își luase o pregătire, un sacou și părăsi casa. Mergând pe noroi, era ca pe ce se sprăvată. Dar a găsit puterile lui el, a rezistat și a mers până la urmă, că știa undeva departe, în gard. L-așteaptă prietenul său, prietenul cel mai. Când a ajuns, și stătea în picioare lângă gard și aștepta. Bună, zise și el. Bună, șură. Am gândit că n-ai să vii. De ce? Din cauza ploii. Nu, n-am putut să renunț. Doar ți-am promis că o să te ajut să găsești pe papă. Atunci, Bună, întinzându-și i-a întins bluza de pijama, pantalonul de pijama și buneta din pânză cu dungi.
se uită în el. Dar nu a doua situație. Își scosise sacoul și îmbrăcându-se pe așa. Simțind un miros de plăcut și l-a întrebat când au fost spălate ultima dată? Pare simplu. Dar totuși, spune era vezi că prietenul său era îmbrăcat la fel ca și el. Atunci, Șmuel se aplică către gardă, ridică plasa cât putu să treacă pe dedesubt un copil finuț și firă ca Bruno. Bruno se rostogoli pe sub plasă și își murdări pijamanul de nene. Se ridică și început să plângă și să râdă de bucurie, că niciodată în viața lui n-a fost atât de murdar, dar totuși se simțea împlinit, că era aproape de Șmuel. Vremea trecea și cei doi au pornit spre lac. După 2 pași, Șmuel se uită la Bruno și zise: ar fi bine să le bizghetele. Nu pot să-mi permit cu picioarele goale să măr prin noroiul ăsta eu? Da, de altfel te vor recunoaște. El nu era până între pâine sau de slab ca ceilalți copii, dar totuși Bruno se încântă. Dar își dădea seama că prietenul său are dreptate și nu a avut de ales. Își lepăță vitele, ciorapul și așezase în grămadă cu haine. Când se apropiese de lagăr, cu ochii mari, în imaginea lui Bruno era că el acum o să întâlnească oameni fericiți, familii fericite și copii, fete și băieți care se joacă. Ca acum, undeva în centru, este tărau care să fructe și legume. Undeva în partea cealaltă avea o cafenea, asemenea ca alea mici de la Berlin. Dar nu era așa. Bruno se întristă că văzu numai oameni triști, oameni slabi, oameni îmbrăcați în pijamane întunci, murdari. Făcu o pauză și înțelesese că aici sunt 2 tipuri de oameni. Soldații îmbrăcați în uniforme, râzând, și un grup de oameni în pijamane murdare care mereu plâng. Se uită la Șmuel și zise: ar fi bine să plec acasă. Mie nu-mi place aici. Șmuel se uită la el întristat și zice: și mie nu-mi place. Dar cum rămâne? Cum îl găsesc pe papa? Tu mi-ai promis. Și atunci, Bruno, fiind de o educație bună, nu-și putu încălca promisiunea și îi zise: haide să mergem să-l căutăm. Au căutat, dar n-au găsit nimic. Și Bruno se apropiază de Șmuel și zice: regret din tot sufletul că nu l-am găsit pe tatăl tău. Și eu regret, zice Șmuel, dar sunt foarte bucuros, sunt cel mai fericit că eu astăzi sunt aproape de prietenul meu. Dar de ce nu uiți așa de mine? I-a întrebat Bruno. Vrei să spui cumva că eu sunt un evreu? Da, dar de ce nu? Nu, eu nu vreau să fiu evreu. Și deodată se auzi un fluierat. Tot lacul a fost înconjurat de soldați. Bruno nu putea să înțeleagă ce se petrece. Și îl întreabă pe Șmuel: ce se întâmplă? Așa câteodată ne pun soldații să mășălim. Să mășăliți? Și l-a apucat de mână pe Șmuel. Atunci stai pe pace. Tatăl meu este comandant. Și dacă problema e ca voi să fiți fericiți,
constă numai în asta, atunci vă asigur că o să fie totul bine. Dar nu reușise Bruno să-și ducă vorba până la capăt, că începu iarăși o ploaie puternică. Și Bruno simți cum ploaia se prelege pe corpul său, pe pijama o înduci murdară, dar undeva în adâncul sufletului era fericit. La un timp a simțit că nu mai plouă, și de undeva vine o căldură puternică. Și îl întreabă pe șnur, unde suntem? Ce e asta? Este o încăpere construită special pentru adăpost. Bine, dar să știi că mie mi-e foame și eu după ploaie aș vrea să plec acasă. Eu trebuie să plec acasă. La cină să dovedesc. Și nu el se și voie să-i zic ceva. Se opri, dar totuși îndrăznise. Încet, ca să te audă. Bruno se crește la căpșunul. Și în timpul ăsta se auzi un zgomot puternic, se închisese ușa de metal și se trase să plângă. Bruno l-a apucat de mână pe șnur și zice, îți mulțumesc pentru că m-ai ales pe mine, pentru că mi-ai fost o amintire, pentru că ne-am jucat împreună. Șnurul la felul său îi zise, Bruno, îți mulțumesc pentru bunătatea ta, pentru mâncarea bună care mi-o duceai, pentru vremea petrecută împreună. Și nu mai vreau să zic ceva, dar în cameră se lipi strâns de șnur și voi să-l întreb. Dar niciodată șnur n-a mai auzit întrebarea lui Bruno. Camera se împluse de fum și se auzeau numai strigăte și plânsări. Peste un timp, după un an, după căutarea lui Bruno, unde toți soldații l-au căutat în sate, în oraș, prin case și nu găsiră. Într-o zi, un soldat, cercetând, găsise o grămadă de haine și în fundul alergă la comandant să-i ducă vestea cea bună. Când veni comandantul, tatăl lui Bruno, și început să cerceteze gardul, văzu că într-un loc plasa nu era prinsă bine de pământ. Și când a ridicat-o, a văzut că acolo poate să treacă de sub numai un copil, atât de mic cât Bruno. Și își dădu seama că Bruno ar fi să treacă partea cealaltă de gard. Fiind un comandant puternic, crunt, grămada de haine l-a făcut să îngenuncheze. Pentru el era ceva străin. El nu-și permitea să îngenuncheze. Și atunci se aplecase cu dragoste și cu frică. Se ridice grămada de haine. Ridică grămada de haine. O cuprăsese și o strânse la piept. Trecuse un an, dar mirosul lui Bruno se păstra în grămada de haine. Acel miros a copilului drag, ce putu să aibă comandat, nu putea să aibă ceva mai scump ca Bruno. Acel miros îl făcu pe comandat să-l credeze.
Când inima se sparge și vreau să pun stop, eu ies din cenușă și în fericire mă învlog. Asta e, din pare, singurătatea de mână, ea îmi arată unde e pista mea lumină. Și în natură, la izvor, fac un copas, iau o mițitură de apă și de bun rămas. Și stau de vorbă cu iarbe și copaci. Mă întreabă prietenești, cum la tine, ce mai faci? Și le răspund sincer, cu lacrimi ușor, că vreau să ajung la cer, să fiu un om ușor. Povața ce o primesc e caldă și se liptește de mine. Decât să-ți faci rău, mai bucură-te cum bine. Și primul gând frumos ce iese la iveală, tu îndrăznești să-i dai lui socoteală. Că el te va urma pe o cale nouă, chiar de e frig sau plouă. Căci înăuntru tău e o flacără vie, de o lumină albă destinată doar ție. Și ea va lua cu mic culoare, dacă descoperi adevărata ei valoare. Și ca o sămânță de om am încolțit ușor gânduri frumoase spre un alt viitor. Bună seara și bine ați venit! Vreau să vorbim aseară despre frici. În primul rând, frica, după cât știm, este motorul progresului. Frica ne face să avansăm, să nu stăm pe loc, deodată frica ne pune niște bariere și noi nu putem să facem ceea ce dorim, dar, că suntem mici, avem fricile noastre. Avem frica de a rămâne fără mamă, frica de monștri, frica de tunete, frica de fulgere. La majorat, în adolescență, avem frica de primul sărut, de prima cunoștință cu o domnișoară, frica de bac. Când crește mai mare, deja sunt alte frici. Frica de a nu faci cunoștință cu o domnișoară, frica de sărăcie, frica de moarte, frica de a nu fi sănătos. Dar este o frică în fața căreia toți, de la mic și până la mare, rămân înlemniți, încremenesc toți. Și asta e frica de a vorbi despre Dumnezeu sau despre religie. Și vreau să vă explic în ce constă chestia asta. Nu cu toții știm că religia e făcut pe sute de milioane de oameni să înțeleagă că undeva sus trăiește un bărbat invizibil care în fiecare zi se uită după fiecare. Cine și ce face, cine și cum gândește, cine și ce are un set de 10 reguli cu dânsul și se uită după fiecare regulă care să o îndeplinească. Și dacă nu are o regulă măcar îndeplinită, el pentru asta are special un loc sub pământ, plin cu foc, plin cu fum, suferință, strigăte. Și dacă nu faci măcar una din regulile alea, tu tot timpul ai să suferi, ai să arzi și ai să te năduși până la vecii vecilor. Dar el pe voi vă iubește. El pe voi vă iubește. Și vrea bani. Vrea bani. Eu tot timpul mi-am pus întrebare. De ce așa o ființă atotputernică și tot vânzătoare nu poate să facă bani? Mai departe, uitându-vă pe împrejur și înțelegând înțelegând tot ce se întâmplă pe împrejurul meu, eu am hotărât că trebuie să-mi găsesc o altă ființă pe care să o venerez. Și uitându-mă așa prin părți, sus, eu am înțeles, chiar în noaptea aceea am înțeles, că eu am să venerez soarele. Nu chiar în noaptea aceea, că în noaptea soarele nu se vede, eu dimineața m-am trezit și am început a venera soarele. De ce? Soarele mă încălzește, eu pe dânsul văd, el e deasupra capului meu, el îmi dă mie tot ce îmi trebuiește, câteodată îți mai dă și cancer la piele. El nu te judecă, el nu spune ce e rău și ce e bine, pentru dânsul nu trebuie să arăți pe nimeni pe rugul, nu trebuie să răstignești pe nimeni. Și nu trebuie odată în săptămână să te aduni îmbrăcat frumos și cu barejel în cap la biserică. Plus la asta, el nu cere să rogi pentru dânsul, el nu cere să-i aduci jertfe. Înțelegând tot asta, eu am înțeles că n-am să mă rog lui, dar să-mi găsesc alte persoane, altceva în care să-mi investesc toată rugăciunile mele.
Și am înțeles că este să fie Arnold Schwarzenegger. Vă explic de ce. În primul rând, eu la Arnold Schwarzenegger am încredere, el e un actor foarte bun. Datorită lui, eu am scăpat de tot bandiți când eram mic. Păi, vă închipuiți și putere poți să ai, când crezi în Arnold Schwarzenegger și ai în mână o băță. Plus la asta, Arnold Schwarzenegger nu cere de la mine să ia lucrurile la rugăciuni. Și dacă asta nu e drept, eu vă rog frumos, cine mă aude de sus, să-mi dea un semnal, parcă ceva, ne-am să mă ating cu un picior. Și mă ating piciorul ăsta, da, nu, asta e Arnold Schwarzenegger. Mulțumesc! Știți, eu am să vă spun ceva ce cunoașteți toți în sală. Lumea nu este făcută doar din zile senine. Ea poate fi un loc dureros, un loc nemilos. Pentru mulți dintre noi ea este un loc de întuneric. Și nu este despre faptul că cât de tare putem noi lovi înapoi, pentru că viața ne poate pune la pământ. Dar este vorba despre cum noi putem să continuăm să mergem înainte. Pentru că fiecare și-a dorit ceva. A vrut, dar nu a obținut. Știm ce înseamnă să doară. Durerea. Durerea este temporară. Ea poate dura un minut, ea poate dura o oră, dar într-un final ea va trece. Dar într-un final ea totuși va trece. Și totuși, putem să rămânem jos, putem să rămânem răniți, obosiți, dar totuși putem să ne ridicăm sus, sus la lumină, pas cu pas, putem ieși din întuneric. Fiecare din noi are un vis. Un vis care fiecare din noi are un vis. Un vis la care am sperat, la care nu am reușit. Și totuși, toți dorim să avem succes. Toți dorim să avem bani, carieră. Dar nu toți din noi sunt gata să lucreze asupra sa. Pentru că mulți din noi vor spune că mulți din noi vor spune că este de vină, că este prietena, cineva este de vină. De ce? De ce să nu fiu eu? De ce să nu fiu eu cel sau cea care este un om fericit, care are tot ce își dorește? De ce eu să nu fiu cea mai bună lucrătoare sau cel mai bun lucrător al companiei? De ce eu să nu fiu cea mai îndrăzneață? V-ați pus întrebarea de ce nu eu? Eu, de exemplu, nu văd de ce nu eu să fiu. Dacă este multă muncă în noi, trebuie să muncim pas cu pas, minut cu minut. Acum, tu ce ai de gând să faci? Bună seara! Cum vă simțiți? Vreați și fiți aveți de parcă nu ați mai auzit de primiri.
femeia se deosebește de noi în sensul că ea seamănă cu noi, are cap, nas, urechi, mâini, picioare, dar are o altă opinie. Spre deosebire de noi, femeia are un alt comportament, mai gingaș, mai feminin. Însă, noi bărbații, când ne întâlnim cu prietenii, de exemplu, ne salutăm. Salut, băi, ce mai faci? Când ne despărțim la fel, hai, ne vedem. Pe femeie o poți cunoaște doar într-un singur fel. Atunci când trăiești într-o casă cu ea. Atunci când trăiești într-o casă cu ea, vezi niște lucruri care face niște lucruri care nu le-ai mai făcut niciodată. În prezența ta. În prezența ei le-a făcut. De exemplu, trăind cu femeia mea, nu am știut că ea este disperată de praf. Aoleu, cât praf! Vai de mine, cât praf! Doamne, ferește, cât praf! Femeie, potolește-te odată! Că dacă te potolești tu, se potolește și praful. Să vă uitați când intră femeia în casă. Praful este sus. De spaimă. Când iese femeia din casă, praful se așează la loc. Noi bărbații, că știți că noi suntem prieteni cu praful. De exemplu, în casă, pe o masă, pui sticla, praful se depune, ai luat sticla, acolo rămâne un cerc. Deci tu știi de unde ai luat-o. Dar dacă în acel timp vine torboșenia și aștepți praful, nu rămâi toată viața cu sticla în mână. Pe de altă parte, femeia are replică. Noi, bărbații, nu avem replici urâte, nu? Noi nu avem replici urâte. Femeia are o replică urâtă. De exemplu, mâine facem curățenie generală. Aoleu, Doamne ferește! Voi știți ce înseamnă curățenie generală? Nu mai găsești nimic în casă. Dar cine găsește? Ea. Cât timp? Toată viața. A cui? A ta. Am lucrat într-o zi până târziu, am venit acasă. Soacrul meu era la mine o ospăție. Ea e foarte bună în curățenie. Când o vede covorul din casă, tremură. Aspiratorul nu mai lucrează. Aspiratorul s-a luat la întreagă cu soacră mea. Se uita la soacră mea, ce face ea în patru labe pe covor. A doua zi m-am întâlnit cu aspiratorul la ușă. Ce faci, mă? Plec. Unde? Plec, nu mai pot. Important e că am venit acasă târziu. Am intrat în casă, nu am mai cunoscut locul, mi-am cerut scuze și am plecat. 3 zile prietenii mei m-au convins să bag cheia în ușă, să văd că acela e apartamentul meu. Astea, după părerea mea, sunt lucruri mărunte. Un lucru ce nu-mi place mie, dar urăsc rău. Nu poate să-ți placă ție ceea ce urăsc eu. Dar femeii îi place la nebunie ce urăsc eu. Faci terapie cu ceea ce urăsc eu. Asta se numește cumpărături. Ești cu mine la cumpărături? Ați auzit despre asta. Ce face ea? Are nevoie de acceptul tău. Să zici da.
Dar tu normal că ai să-i zici da, dar în mintea ta nu vrei. Și în mintea ta, că nu o să zic da, ba o să zici da, ba nu o să zici da. Și te umflă și râsul. Dar tu ții zâmbetul. Îl ții. Știți cum eu sunt în fața femeii mele? Plasmă. Telecomanda-i la ea. Pac, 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 schimbă canalele. Femeie deșteaptă. Femeie foarte deșteaptă. Dacă n-ar exista femeia în lumea asta, lumea n-ar fi atât de strălucitoare. N-ar fi atât de gingașă. Am fi cum am doar noi, bărbații. Ne-am uitat unul la altul, așa. Ea vine acasă, chitită, aranjată, să obțină de la tine un dar. Și creează diversiuni. Fiecare cameră pe camera ei. Vocea ei este peste tot, în fiecare cameră. Și strigă. Ți-am spus sau nu ți-am spus? De câte ori scade ceva din gură sau scurge vreun lichid jos, să ștergi imediat. Pentru că nu o să mai găsim parchet la fel. Din altă cameră strigă. Iar. Ți-am spus sau nu ți-am spus? Chiloții, maiourile, cămășile, să nu le mai pui sub canapea, să nu le mai pui sub fotoliu. Pune-le în mașina de spălat sau în coșul de rufe. Din bucătărie sau unde. Iar strigă. Ți-am spus sau nu ți-am spus? Vasele le-am lăsat 3 zile în chiuvetă la bucătărie. De ce oare? Să se moaie? Și bărbatul, nemai putând de să reziste, la întrebarea dacă se ducă la cumpărături sau nu, i-a zis da. Și așa am ajuns cu el la cumpărături. Am ajuns în fața la mall, ea înainte, eu în spate, că dacă se răzgândește, să ajung primul acasă. Face primul pas în magazin și spune: vai, ai văzut, mă? Ce să văd? Ce să văd că eu nu văd nimic? Stai să mă concentrez. Poate am lucrare de control după. Face al doilea pas. Ai văzut, mă? Dar eu n-am văzut nimic. Ce să văd? Dar mi s-a făcut frică când am văzut că prețurile mari îi făceau cu mână. Până am mă duce la magazin, eu credeam că femeia mea are mâini. Nu, ea are scăieți. Toate cele se lepește de mâinile ei. Avea 3 coșuri. 3 coșuri pline și scăieții plini. De unde? Când? Cum? Nu știu. Eu m-am enervat și am început să strig la ea. Cât se poate atâta? Ai venit să-ți bagi joc de mine aici? Vrei să te calcă picioare? Vrei să te omor aici? Crezi că eu scutur copacii, iau banii din copac, ți-i dau ție? Sau banii cresc în pământ, iau lopata, scot banii, ți-i dau ție? Vrei să te omor aici? Cam asta am vrut să-i spun. Asta m-am gândit să spun. Mulțumesc. Lei frăsâna lui Tărsenă, de un an și o săptămână, a rămas fără bărbat. Dumnealui a decenat, că-și tot îneca amarul îndesând-o cu paharul.
și bea rachiu din prună, mestecat cu mătrăgună. Cinstea vinul o țătit, tot sfințând cu achidrit, de sub tufii tolănit, o băut însoțăcnit. Iar spre seară medita. Ah, ce viață mai ducea! Când trăia în Chilipir, în colhoz fiind brigadier. Uite acolo băutură cu vin bun și cu friptură, cu martini, șnaps, coniac și șampanie după plac. A băut, nu s-a jucat, dar ficațul n-a răbdat și treptat s-a măcinat. Neaterinte tot plângând, a murit și în mormânt. A rămas beata frăsână de 1 an și 1 săptămână singură fără ajutor, căci iubitul ei fecior a plecat în țări străine să-și adune bogăție. Uite așa, de frăsâna dintr-o bună gospodină și o mamă exemplară a ajuns să se ceară ajutor de primăvară. Într-o zi, vecina ei a chemat-o spântei și i-a spus că n-ar fi rău să-ți găsească un flăcău. Avea el la socoteală vreo 30 de primăvară, tot din neamul lui Păcală și a pățâtului tândală. Unul îi zicea Zăvală, altuia îi zicea Dărdală, celălalt îi spunea Durban. Tostul strei de vițărari, 3 holtei abandonați și de soții lepădați, din plecate de mulți ani în Europa după bani, ani și bani. Treptat, de bărbații le-au uitat. Și aceștia toți sustrei la început, ca niște zmei, s-au ținut ei târzi și tare la această încercare de a-și trăi viața amară fără nicio parachioară. Dar cu timpul au cetat și în golan s-au transformat. Din frățâna știau din ce neam ei proveneau și-i spus lui Grăchina, ușor el strângându-i mâna. Va, Grăchină, eu aș vrea să-mi găsesc pe cineva, că pe traiul ăsta al meu nu doresc nici lui rău, dar doresc pe fiecare să-l pun la încercare. Și de aceea fac, Grăchină, spune-le, pe o săptămână să trăiască toți 3 aici, în a meu bordei. Și apoi o mai vedea ca-n piși. L-o avea să trăiască cu mine alăturea. Așa m-am gândit și eu, ca frăsână, n-ar fi rău să-i chinuim o săptămână ca să uite de godină. Că eu văd, ai în grădină de prășit o săptămână. Uite, via vrea stopită și apoi și lăstărită, mai ia de uda frăsadă, o să bată ei și iadă. Eu de treabă mă apuc, chiar de mâine ți-i aduc. Dar să des, măcar pe nu să-l alegi, că eu rup cu eu. Îmi pierd reputația, ți-am dat informația. Rupi-te măcar în 4, să nu am scandal cu satul. Și a doua zi, toți 3 au bătut în poartă ei. Eu, Petra, eu, Machei. Ia, Raista, îi mofche. Nu fi spărari, a venit cu zurătoarea. Când frăsâna i-a văzut cu ce miri s-o pricopsit, numai că nu a leșinat. Ei, dar jurământ a dat. I-a în casă, i-a poftit, i-a cinstit și i-a hrănit cu măligă și cu apă și apoi puteți la treabă. Lui Matei i-a dat lopata și i-a arătat ploiatul. Scoți de acolo tăturoiul, apoi dai cu măturoiul, faci curat, ca în cămară, ai de lucru pe mesaj. Iar lui Petre i-a dat o greblă și a comandat. Tu, mai Petre, îmi aduci de gunoi și mi-e pui, uite acolo în acel loc, că apoi o să-i dăm de foc, o să-i dăm foc. Dacă faceți tot ce am spus, eu mă jur, pișal de sus, care va lucra mai bine, așa la rămâne cu mine. Iar acum, eu am plecat, am niște treburi prin sat, vă doresc un spor la muncă și puteți să vă ajungă. Da, furtoțulor, nu-i bine, spuse Petra stând pe mine.
Posteculicu, posteculic! Zicea amărât Matei. Dar eu zic că-mi da de dracu, de aici ne vine ham. Face Matei bosunflat de lopată, rezămat. Toată ziua lectură sâna umplat de la vecine, a mai pus țara la cale, tot uitându-se în vale. Ce fac cei 3 fotei în grădina ei? Și când soarele vestit că mai trece încă o zi, își lua rămas bun și porni iuti la drum. Când intrările în ogradă, maică nu-i venea să creadă. Ușile la bici deschise, iar Matei ce se proptise de un cer de la băleacă bea vinul de cutercă. Și Matei, cotoștoare, își cânta cu voci tare. Măi valughi, de-a-lui mării. Dar pe treilea nu-l găsă. Și frăsâna se gândi. Pietra ăsta o zăvală nu se lasă pe tânjală. Nu e un Matei sau un Matei ce muncește pentru 3. Uite, el e gospodar. Nu se ține de pahar, ci muncește în grădină, nici să știe de hodină. Și femeia bucuroasă intră fericită ca să privească prin ferestră cum acela se spetește. Dar îl văzu culcat sub potufă uscat și cu sapa sub soară, pufăind într-o țigară. Mai târziu, cam peste o lună, vine Cuscu ca să-i spună că feciorul lui iubit în Moldova e pornit și îi aduce un nepoțel, durduliu și frumușel. Ea prea mult s-a bucurat. Nu-i mai trebuie bărbat, nu mai plânge și suspină că-i bunic, gândeni, frăsâna. Salut, iubire păsit. Vreau să te zoi și să te trezești în lumea mea nebună. Te aștept pe malul mării cu un buchet mare de flori și te invit să ne plimbăm în prejurul acestei insule în formă de inimă și pe o cărărușă care duce spre pădurea întunecată, nu-ți fie, sunt ferm ca un leu. Aceasta duce spre o poiană luminoasă, plină cu mure, cu mușoare, flori frumoase, în mijlocul căreia se află un lac de caramel. Te invit să ne scădăm ambii doi în a ne stropi unul pe celălalt. Fac cum fac, dar te prind, te iau în brațe și îți ofer cel mai fierbinte sărut. Dar văzând că ți s-a prins inimioara, chem artileria grea. O mulțime de fluturași, de culorile cucubeului, te vor puta până la nouri, din vată dulce și înapoi. Atâta timp cât te afli departe, dragostea mea pentru tine izvorăște neîncetat și se zbate în piept ca un iedus ce sare pe imaș. Se face seara și eu ți-am pregătit o cină romantică. În meniu avem fructe de mare, salat, steak, cred că nu ești vegetarian. Am invitat să ne cânte formația Doi bandiți fumatori. Cu cânticul renumit vreau să-ți put privirea. Cu ochii tăi frumoși, ca cerul senin, cânteiesc. Și eu îți spun cele mai frumoase cuvinte drăguțe. Și ne îmbătăm în dragostea, în mireasma dragostei, licuricii ne vor lumina noaptea de amor. Iar cum, nu știu eu anotat, te voi purta pe valuri și ne voi funda într-un univers al inimilor noastre, pline cu steluțe aurii, unde scăpare nu va fi. O ploaie prudențială de mângâieri îți va inunda corpul. După aceea se va potoli un pic, te voi îmbrăca într-o rochie de prinsese pline cu săruturi strălucitori și te voi invita la primul nostru dans. Dans, vals. Te iau de mână și tu, cu o atingere fină, te învârtești ca o balerină împrejurul meu ce îmi încântă privirea, mai ceva ca un diamant.
După asta te iau în brațe, ne învârtim în jur. Timpul își pierde ca noțiune. Și îți dai seama că ea este hrănită cu pasiune și satisfacția de a le avea unul cu celălalt pentru totdeauna. Acum, 1, 2, 3, deschide ochii și spune. Melodie fără sfârșit, de Nicolae Davija. De acum când trecut de moarte, mi-a fost dor de tine, foarte. I-am zis moarte, hai, cât n-am fost ajuns în rai sau la belzemuța lor. Lasă-mi să o văd, te rog. Moartea-mi zice surâzând, o să treacă și curând. Trece o zi și o săptămână, moartea mă poartă de mine. Și ca pe un plumb mă dezvață de lumină și de viață. Lasă-mi, mortiță, hai! Teamă-mi de această pară când să mor a doua oară. Starostea-mi cuvântă vânt, o să treacă și curând, trec de rai și trec de iar. Lasă-mi, mortiță, hai, să mă învăț măcar o dată pe ce binecuvântată. Ea răspunde îngănând, o să treacă și curând, trece un an și încă 100. Tânga mea e și mai multă și încă un secol a trecut. Dorul meu e și mai mult. Arte-i moarte să ars, cum art fulgele în braț. Să te aibă lutul rece, că dorul meu nu mai trece. Hodoroaga îmi zice încet, o să treacă, nu te cred. Strig din somn morții trezind. Domnul rugăciune stând, îl aud din cer oftând. Nu mai trece așa curând. Nu mai trece așa curând. De acum când trecut de moarte, mi-a fost dor de tine. Foarte. Oglinda asta mereu mi s-a părut că ascunde ceva. Poate e un secret, poate o poveste nespusă, sau poate chiar o altă lume. Îmi amintesc când eram mică. Mama îmi spunea că oglinzile prinde sufletele rătăcite. Zâmbeam la acest gând, crezând că este doar o poveste de adormit copii. Dar acum mă gândesc dacă nu cumva avea dreptate. Și dacă, după această suprafață lucioasă și rece, există ceva, poate o altă Maria, cu propriile ei vise și temeri. Poate că ea, în acest moment, se uită la mine și se întreabă la aceleași lucruri. Poate că ea ar vrea să schimbăm locul. Ar vrea să fie aici, în locul meu, iar eu să fiu în a ei, acolo. Ce-ar fi dacă acest lucru poate fi posibil? Dar dacă nu voi mai reveni înapoi, dacă protocolul este prea diferit sau prea periculos, ce gânduri absurde! Oglinzile sunt doar niște oglinzi, reflexii ale noastre, ale sufletului nostru. Dar dacă greșesc, dacă există ceva mai mult decât pot vedea, poate că într-o zi voi afla, mi-aș dori să înțeleg, să trăiesc măcar o zi acolo, să aflu și să descoper ceea ce se află în spatele acestui luci rece. Poate că într-o zi voi avea curajul să aflu. Poate că într-o zi voi reuși să aflu cine sunt eu cu adevărat. Dar până atunci voi încerca să mă întreb aceleași lucruri și să sper. Până atunci, poate. Dacă Dumnezeu ar uita pentru o clipă că sunt o păpușă de cârpă și mi-ar oferi o fărâmă de viață, n-aș spune tot ce gândesc, dar cu siguranță aș gândi tot ce spun.
Aș aprecia lucrurile nu prin ceea ce valorează, ci prin ceea ce semnifică. Aș dormi puțin și aș visa mult. Deoarece cu fiecare minut în care închidem ochii, pierdem 60 de secunde de lumină. Aș merge când alții se opresc. M-aș trezi când alții dorm. Și aș asculta când ceilalți vorbesc. Și ce-aș mai savura o înghețată de ciocolată? Doamne, de mi-ai dat puțină viață, de mi-ai dat puțină viață, mi-aș lua haine simple, m-aș întinde la soare și mi-aș dezvoli nu numai corpul, ci și sufletul, Doamne. Doamne, de mi-ai dat o inimă, de mi-ai dat o inimă, aș desena pe stele un poem de-a lui Benedetti cu un vis de-a lui Van Gogh și un cântec de-a lui Sera ar fi serenada pe care și-o oferea o lunii. Aș uda trandafirii cu lacrimile mele ca să simt înțepătura dureroasă a spinilor și sărutul vindecător al petalelor. Doamne, de mi-ai dat un scrâmpet de viață, un scrâmpet de viață, n-aș lăsa să treacă nicio zi fără a le spune oamenilor pe care îi iubesc, că iubesc. Aș convinge fiecare femeie și fiecare bărbat că el îmi este cel mai drag. Și aș trăi așa, îndrăgostită de iubire. Le-aș arăta oamenilor cât de mult greșesc când cred că nu se mai îndrăgostesc când încep să îmbătrânească, neștiind de fapt că îmbătrânesc atunci când nu se mai îndrăgostesc. Unui copil i-aș da aripi, dar l-aș lăsa singur să învețe să zboare. Pe cei în vârstă i-aș învăța că moartea nu vine odată cu bătrânețea, ci cu uitarea. Doamne, am învățat atâtea lucruri de la voi, oamenii. Am învățat că toată lumea vrea să trăiască pe culmea unui munte, neștiind de fapt că adevărata fericire e să urce. Am învățat că un om născut, când strânge în pumn pentru prima dată degetul tatălui său, îl va ține strâns pentru totdeauna. Am învățat că un om are dreptul să-l privească pe altul de sus, dar atunci când îl ajută să se ridice. Doamne, am învățat atâtea lucruri de la voi, dar de fapt nu vor mai folosi, căci când mă vor pune în cutia aceea, eu să mor. Spune întotdeauna ce simți și fă ceea ce gândești. Dacă aș ști că asta ar fi ultima dată când te voi vedea dormind, te-aș lua în brațe și l-aș ruga pe Dumnezeu să fiu păzitorul sufletului tău. Dacă aș ști că asta ar fi ultima dată când te-aș vedea ieșind pe ușă, ți-aș da o îmbrățișare, un sărut și te-aș chema înapoi, să-ți dau mai multe. Dacă aș ști că asta ar fi ultima dată când îți voi auzi vocea, aș înregistra fiecare dintre cuvintele tale ca să le pot auzi din nou și din nou. Dacă aș ști că acestea ar fi ultimele minute în care te voi vedea, ți-aș spune, te iubesc. Te iubesc, te iubesc, te iubesc. Și nu mi-aș asuma gândul prostesc, că deja știi. Întotdeauna există ziua de mâine și viața ne oferă de fiecare dată oportunitatea de a face lucrurile bine. Dar dacă greșesc și ziua de azi e tot ce ne rămâne, mi-ar face plăcere să-ți spun cât de mult te iubesc. Ziua de mâine nu este asigurată nimănui, tânăr sau bătrân. Astăzi poate fi ultima zi când îi vezi pe cei pe care îi iubești. Nu mai aștepta. Căci dacă ziua de mâine nu va veni niciodată, în mod sigur îți va părea rău că nu ți-ai făcut timp pentru un surâs, o îmbrățișare, un sărut.
și că ai fost prea ocupat pentru a-ți oferi o ultimă dorință. Spune-le celor pe care îi iubești: mulțumesc, iartă-mă, te rog. Mulțumesc, iartă-mă.